Stai, așteaptă. Așa. La jos, te rog. Vreau să filmez. Îndepărtăm frumos. Așa. Îndepărtează, îndepărtează. Vino aici pe traseu, aici, nu te băga în zăpadă. Bravo. Te rog să fii atentă la coborâre, bine? Mai avem puțin. Vino, vino mai sus, hai, până lângă mine. O arunci și te întorci, hai. Super, bravo. Poftim, bețele. A fost greu? Ai văzut? Așa. Atenție la mâini, poziția mâini, așa. Nu ne grăbim. Salută-ne și pe noi. Da! Încet, încet. Așa. Ușor, ușor, ușor. Ai grijă. Încearcă să controlezi mai mult, să desfaci mai mult, bine? Stai mai încet, mai încet, mai încet. Încet, încet. Păstrăm distanța unul față de celălalt. Așa. Hop, hop, hop. Nu te grăbi să te întorci. Apropie vârfurile mai mult. Așa e mai ușor, nu? Ușor, ușor. Încet. Atenție că e puțină gheață, hop. Nu-i nimic. Te oprești, stop. Hop, singură, da? Viraje largi, ok? Ha, nu te grăbești, încet. Mâinile înainte, genunchii în față. Ușor, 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 plugul, plugul, plugul. Vârfurile apropiate. Apropiem vârfurile, încet, hai. Hop, hop, nu te grăbi, nu te grăbi. Plugul. Hai, vino, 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 vino. Încet, încet, înainte, înainte. Hai.